binecuvinteze. În seara aceasta ne bucurăm să fim din nou împreună în timpul acesta. E o bucurie pentru noi ca seara aceasta de 18/6/2022 să ne putem bucura împreună într-un timp de rugăciune. Așa cum vedeți, suntem împreună cu fratele Elisei Baciu și cu fratele Stelian Ioan Ionescu. Împreună cu cei doi vom face această seară, ne vom închina, vom mulțumi lui Dumnezeu și vom aduce rugăciune pentru cei care sunt bolnavi sau au diverse cauze. În seara aceasta doresc să vă salut pe fiecare și voi lua în ordine. Frate Elisei, să fii binecuvântat. Să ne îmbărbăteze. Amin. Nu prea te-am auzit, frate Elisei, s-a blocat internetul, nu știu de ce. A fost o problemă. Acum cred că se aude, nu? Da, a fost o problemă. Frate Stelian, fii binecuvântat. Da. Fii binecuvântat și tu, frate Adrian, fiți binecuvântat și voi, cei care ne priviți în această seară. Și vreau să proclam peste voi, peste noi, pacea lui Iisus Hristos să fie în inimile noastre astăzi și Duhul Sfânt să ne cerceteze și Domnul Iisus ne vorbească la fiecare. Amin. Amin. Domnul să vă binecuvinteze pe fiecare care ați intrat mai târziu și mulțumim Domnului că în această seară putem să fim din nou împreună. Îi mulțumim Domnului că în această seară ne putem ruga în locul acesta și putem binecuvânta numele Lui Cel Sfânt. Seara aceasta, așa cum am zis, va fi o seară de rugăciune, o seară în care împreună vom sta în părtășie înaintea lui Dumnezeu și ne vom bucura împreună. Vreau să înalț o rugăciune ca această seară să fie binecuvântată de Domnul, să fie o seară în care Domnul să ne vorbească, să se atingă de noi, să fie Duhul Sfânt la lucru în seara aceasta. Apoi vom începe prin astă seară prin fratele Stelian, apoi prin fratele Elisei și la urmă voi fi eu prin rugăciune. Ceea ce Domnul va voi, aceea se va face. Doamne, Tată din ceruri, stăm înaintea Ta și îți mulțumim pentru că ești un Dumnezeu Sfânt și Tu ne umpli, Doamne Dumnezeule, casele de bucurie. Doamne, astăzi, Tată din ceruri, e bucurie pentru noi, pentru că putem să stăm încă o dată în locul acesta și să ne zidim, Doamne Dumnezeule, prin puterea Duhului Sfânt, să înțelegem, Tată din ceruri, calea Ta și voia Ta. Și cea aceasta, Doamne, să fie o seară de bucurie, Doamne, o seară în care Tu să ne vorbești și să Te atingi de noi. O seară, Doamne Dumnezeule, în care Tu, Doamne Dumnezeule, lucrezi cu putere. Îți mulțumim, Iisuse, pentru tot ceea ce faci pentru noi. Pentru că Tu, Doamne Dumnezeule, ne binecuvintezi cu putere, Doamne. Tu ne binecuvintezi cu viața, Doamne Dumnezeule, ești Cel care cobori în mijlocul nostru, în locul acesta, Doamne, și în locurile unde, Doamne, se aude numele Tău în seara aceasta. Și știu că Tu vei vorbi, Doamne, multor suflete, Doamne, în seara aceasta, în noaptea aceasta, Doamne. Mă rog, Doamne Dumnezeule, ca să lași, Doamne, și aici, Doamne, în studioul acesta, Doamne, ca totul să meargă bine, Doamne. Tu ești Dumnezeu, Doamne, Tată din ceruri, și seara aceasta, Tată, ne rugăm, Doamne Dumnezeule, pentru tot ceea ce faci, Doamne, acolo în casele unde mesajul Tău ajunge, Doamne. Te rog să binecuvintezi fiecare suflet în parte, Tată din ceruri,
fiecare inimă, Doamne Dumnezeule, care în seara aceasta a fost deschisă deja, Doamne, pentru mesajul Tău, pentru rugăciune, și fie ca seara aceasta să fie o seară de aducere aminte pentru mulți. Ești un Dumnezeu care ai putere și timpul acesta, Doamne, noi ne închinăm înaintea Ta, Doamne, noi n-avem pe nimeni altcineva. Singura noastră speranță, Doamne, singurul nostru ajutor stă în mâinile Tale. Iar în seara aceasta, Doamne, ne bizuim pe ajutorul Tău, pe puterea mâinilor Tale, Doamne. Tu ești un Dumnezeu atât de sfânt și de puternic, Doamne. Se cutremură, Doamne, Tată din ceruri, pietrele pe pământ, Doamne, pentru că nimeni, Doamne Dumnezeule, n-are putere înaintea Ta. Ești un Dumnezeu care ești un Tată sfânt. Și astă seară, Doamne, proclamăm un nume sfânt, Doamne. Și în numele Fiului Tău, Iisus Hristos, Doamne, ne rugăm în seara aceasta ca Tu, Doamne, să lași, Doamne, o seară de biruință, o seară de putere, o seară, Doamne, ca să transforme inimi. Ce rost are, Doamne, să stăm aici dacă inimile, Doamne, nu sunt atinse și transformate. Iar în seara aceasta, Doamne, ne bizuim pe puterea, Doamne, pe puterea Duhului Sfânt. Ne bizuim pe puterea Ta, Doamne, în seara aceasta, Doamne. Ne bizuim pe transformarea pe care o vei face Tu în inimile celor care, Doamne, în seara aceasta vor fi aici împreună cu noi și vor simți împreună cu noi, Doamne. Vor fi ridicați din pricina numelui Tău, Iisus Hristoase, Doamne, pentru că singurul nume care ridică ești Tu, Doamne. Și seara aceasta, Doamne, să fie o seară de biruință pentru mulți, pentru toți cei care vor proclama numele Tău sfânt, Doamne. De aceea, Doamne, ne bizuim pe ajutorul Tău, Doamne, și pe tot ceea ce faci Tu pentru noi. Și seara aceasta, Doamne, să fie o seară de biruință, de ridicare. Îți mulțumim pentru tot, Doamne. Amin. Frate Stelian, pentru primul îndemn de rugăciune, ai cuvântul. Da, încă o dată vreau să vă salut pe toți care ați intrat și care veți intra, pace sfântă, și Domnul Iisus Hristos să vă binecuvinteze pe fiecare. Și acolo în casele unde nu este bucurie, nu este pace, El, Domnul, o să aducă aceste lucruri. Și unde nu mai este unitate, unde nu este dragoste, El să toarne în această seară în inimile voastre dragostea Lui prin Duhul Său cel Sfânt și pacea care întrece orice pricepere să vă umple inimile. Această seară câteva lucruri vreau să aduc și mi-a pus Domnul pe inimă. Și vrem să vorbim despre răsplătire. Fiecare dintre noi, după o anumită muncă, dorim să fim răsplătiți. Dorim ceva în schimb. Avem așteptări, dar în această seară vrem să vedem cu ce ne va răsplăti Domnul Iisus când va veni. Este total diferit de ceea ce așteptăm noi de la oameni și este mai diferit ceea ce va face Iisus Hristos, Domnul nostru, nu va veni și cum ne va răsplăti. Și vedem că primul lucru în această seară, cum vom fi răsplătiți când va veni Domnul Iisus Hristos, da? Vreau să citesc doar un verset, după care să mă leg de acest verset, să mergem mai departe. Și îl găsim în Marcu, capitolul 10, de la 29 la 30. Și Iisus a răspuns: adevărat vă spun că nu este nimeni care să fi lăsat casă sau frați sau surori sau tată sau mamă sau nevastă sau copii sau holde pentru mine și pentru Evanghelie și să nu primească acum, în veacul acesta, de 100 de ori mai mult case, frați, surori, mame, copii și holde, împreună cu prigoniri, iar în veacul viitor viața veșnică. Aleluia! Aleluia! Ce minunat este! Ce promisiune, ce răsplătire, ce recompensă, putem spune, ne va da Domnul Iisus Hristos. Și vreau să vedem că vom avea parte de o cinste deosebită dacă Luca, capitolul 12,
versetul 37 spune: ferice de rubii aceia care stăpânul îi va găsi veghind la venirea lui. Adevărat vă spun că el se va încinge și va pune să șadă la masă și se va apropia să le slujească. Aleluia! Ce cinste deosebită vom primi! Ferice de aceia care stăpânul îi va găsi veghind. Să veghem, dragii mei. Această seară este acest îndemn pentru veghere. Un îndemn pentru împărtășie cu Domnul. Un îndemn pentru că vom fi alături de Hristos în slavă. Vom învia, vom primi cununa veșnică și vom fi ca Hristos în acel moment. Și vrem să vedem un pic ce vrea să ne spună Domnul Iisus să veghem. Oare de ce ne spune Domnul Iisus să veghem? Oare ce este acest cuvânt, a veghea? Și vedem că Domnul Iisus Hristos vrea să ținem cont de un lucru. Și dacă ne uităm la pilda celor 10 fecioare, avem două exemple. Primul, 5 înțelepte, 2 neînțelepte. Cele 5 înțelepte aveau ulei în candelă, vegheau, erau pline de Duhul Sfânt. Uleiul din candelă înseamnă plin de Duhul Sfânt. Celelalte erau și ele, dar nu aveau destul. Erau prea puțini. Nu le ajungeau. Și vine Domnul, spune Scriptura, și le-au găsit dormind. Dar cele 5 care erau înțelepte, chiar dacă au dormit, erau plini de Duhul Sfânt. Au intrat pe ușa Harului. Dar până să intre, dați-ne și nouă, spune. Nu, că dacă vă dăm vouă, nu ne ajunge nouă. Duceți-vă și cumpărați-vă de afară. Vreau să vă spun un lucru. Degeaba ne pregătim în ultimul moment. Degeaba vrem să adunăm în ultimul moment. Degeaba vrem să facem în ultimul moment lucruri care nu le-am făcut toată viața, dacă nu suntem pregătiți până în acel moment. Pentru că pocăința e un proces. În fiecare zi trebuie să ne sfințim, să ne curățim, să ne păzim inima de orice atac din partea celui rău. Și vreau să vă spun că Domnul Iisus Hristos ține cont și știe de acest lucru, pentru că El ne vede. De ce spun că El ne vede? Pentru că este singurul care mijlocește pentru noi. Între cer și pământ, El este singurul, Iisus Hristos, care mijlocește pentru problemele noastre, pentru încercările noastre, pentru viața noastră, pentru tot ceea ce suntem noi. El este singurul care mijlocește. Și vreau să vă spun un lucru. Când Iisus Hristos, Domnul nostru, vorbește cu Tatăl, Tatăl ascultă. Asta să fim siguri că Tatăl îl ascultă. Așa cum și Dumnezeu ne ascultă nouă rugăciunile noastre, să știți, rugăciunile noastre sunt ascultate. Dar, ca să fie rugăciunile noastre ascultate, trebuie să trăim o viață, să fim oameni care veghează. Să veghem, adică să ne păzim, să fim străjerii inimii noastre, să fim acei străjeri care nu lasă pe nimeni să intre aici, în inima noastră. Doar Iisus Hristos. De aceea, rice de robii aceia care stăpânii va găsi veghind. Deci Domnul Iisus Hristos, când va veni în slava cerească și ne va, oricum ne știe, ne cunoaște, dar gândiți-vă cu ce plăcere ne privește Domnul Iisus Hristos și ne cheamă. Vino, vino, vino să-ți dau ceea ce ți-am promis. Da? Deci este extraordinar și aș vrea ca acel moment să fim cu toții, să nu fim doar câțiva, cu toții, pentru că Dumnezeu spune în cuvântul Său că nu vrea ca nimeni să moară, ci toți să vină la pocăință. Pentru că El n-a făcut omul să moară, ci a făcut omul să-și petreacă veșnicia cu El, împreună. De aceea trebuie să fim atenți, să fim oameni vegheatori, oameni care veghează la viața lor. Harul încă mai este deschis, ușa Harului încă se mai poate intra, încă mai avem intrare acolo, dar va veni vremea în care se va opri. Și Doamne ajută-ne să, când se va opri Harul, să fim pregătiți să ne întâlnim cu Creatorul.
În Ioan 14, capitolul 3, din nou un lucru minunat, vedem aici, ce răsplată. Și spune așa, și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, că acolo unde sunt eu să fiți și voi. Vă dați seama ce onoare avem noi, adică Domnul Iisus Hristos a plecat la cer, la Tatăl, și spune, casa Tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus, eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, că acolo unde sunt eu să fiți și voi. Ne-am gândit odată, oare, ce loc ar putea să pregătească Fiul lui Dumnezeu, Regele Regilor, Împăratul Împăraților pentru mine și pentru tine? Oare ce loc de cinste am putea avea noi? Și vreau să vă că suntem ca niște comori care nu pot fi cumpărate. Suntem foarte prețioși în ochii lui Dumnezeu. De aceea vreau să vă spun în această seară că Dumnezeu, prin Fiul Său, Iisus Hristos, a pregătit un loc pentru fiecare din noi. A pregătit un loc minunat în care El vrea să fim împreună. Gândiți-vă, ucenicii l-au avut pe Iisus Hristos cu ei. Ucenici. Și la mine se vede că